Salut! Sunt Carol și voi urmăriți Medieval Society. Am zis ca în primul videoclip să fac, cum este normal, o scurtă introducere a canalului. Păi să-i dăm drumul. Medieval Society este un canal istoric și în același timp cultural, destinat iubitorilor epocii medievale. Dar poate să vină oricine dorește și oricine vrea să-și dezvolte cultura generală. Consider că pe această platformă, numită YouTube, trebuia să se facă și așa ceva. Eu am căutat pe net destul de mult și n-am găsit nimica. Evident, canale istorice sunt multe, dar canale bazate pe epoca medievală, Evul Mediu zisă și epoca neagră, nu am văzut. Așa că am spus că mai ales în România pot să îmi fac intrarea foarte ușor. Recunosc că nu m-am gândit încă la planurile acestui canal. Mă gândeam să fac vloguri istorice. Evident, nu o să mă vedeți pe mine, o să vedeți marile monumente, castelele și sărmanele de ruine. Podcasturi, evident, că trebuia să fie și podcast și ăsta în sine este un podcast oarecum. Și tot felul de alte lucruri bazate pe video și audio, lucruri interesante, gaming, de ce nu? Bine, gaming cred că o să fie adică o să fie mult mai târziu făcut. Dar în mare parte o să vedeți clipuri despre Vlad Țepeș, Ștefan cel Mare, Mircea cel Bătrân, vechii conducători, vechile guvernări, cum era lumea guvernată înainte. Și pentru videoclipul de astăzi, ca să nu vă plictisesc, am ales să discutăm despre Mircea cel Bătrân. După cum cred că cunoașteți cu toții, Mircea cel Bătrân a fost domnitor și totodată bunicul lui Vlad Țepeș, adică Vlad Țepeș a fost nepotul lui Mircea cel Bătrân. Din punctul meu de vedere, Mircea cel Bătrân este unul dintre cei mai adevărați conducători medievali din epoca medievală europeni, din Europa. Bun. Păi, am găsit aici un articol despre Mircea cel Bătrân. O să vă citesc ce este interesant și cred că cam atât. Înainte să încep citirea propriu-zisă, încă un amănunt interesant, primul amănunt interesant și ultimul, cred că, despre Mircea cel Bătrân este că el nu îi se zicea cel bătrân pentru că era bătrân dintotdeauna, nici de cum. E și logic să nu fie așa. Îi se zicea Mircea cel Bătrân pentru a sublinia inteligența lui și înțelepciunea lui, înțelepciune care o are, de exemplu, numai un bătrân trecut prin viață. Acum chiar începem să citim. Mircea cel Bătrân. Născut la 1355, țara românească, și decedat la 31 ianuarie 1418, la curtea de Argeș. A fost domnul țării românești între 23 septembrie 1386, noiembrie 1394 și între ianuarie 1397, 31 ianuarie 1418. Acesta a fost fiul lui Radu I și fratele lui Dan I, dar numai după tată, căruia i-a urmat la tron. În actele oficiale apare ca, citez, în Hristos Dumnezeu, binecredinciosul și de Hristos iubitorul și singur stăpânitorul, eu, Mircea Mare, voievod și domn. În istoriografia română apare și sub numele Mircea cel Mare. În timpul lui Mircea cel Bătrân, țara românească a ajuns la cea mai mare întindere teritorială din istoria sa. Acest fapt a adus cu sine și o întărire a autorității sale, exprimată în titulatura pompoasă, care includea și titlul de despot al țărilor lui Dobrotici, și în reprezentarea numismatică. Conform istoricului P.P. Panaitescu, Podunavia din titlul lui Mircea nu era o țară,
ci o imitație după titlul stăpânilor sârbi. Ea apare și în titlul lui Lazar al Serbiei și înseamnă stăpânirea malurilor Dunării, ceea ce era și cazul pentru Mircea. Către sud, Mircea este despota al țării lui Dobrotici, adică Dobrogea, și deosebit de aceasta, domn al cetății Dârstorului, Silistra, sau cu un termen generic, Podunavia, țara de la Dunăre. Bun, deci, după toate cele citite, am decis acum să vă zic originea supranumelui de cel bătrân, deși v-am explicat deja cum este treaba, o să citesc aici o definiție mai bună. Originea supranumelui de cel bătrân. Numele lui însemna Mircea cel vechi, din bătrân din trecut, dar odată cu evoluția limbii a ajuns să-și piardă sensul inițial, pentru că numele în sine s-a păstrat neschimbat. Supranumele cel bătrân, în slavonă starâi, presupune în general, în limbajul de cancelarie medieval, primul domnitor cunoscut cu acest nume, întrucât în țara românească nu se obișnuia numerotarea domnilor, ca în Occident. Mircea a primit acest nume postum pentru a fi deosebit de nepotul său, Mircea al II-lea, și de Mircea Ciobanul, care a domnit în secolul al XVI-lea. Domnia lui Mircea. Mircea urcă pe tron după moartea fratelui său Dan, petrecută la 23 septembrie 1386. El găsește țara românească în plin proces de dezvoltare, datorită politicilor înțelepte promovate de înaintașii săi, și va continua consolidarea economiei, armatei, administrației și, evident, bisericii. Rezultatele obținute i-au permis să reziste tendințelor de expansiune ale regatului ungar și ale Poloniei, care urmau în special controlul asupra gurilor Dunării, și să stăvilească forțele otomane aflate în plină expansiune în Balcani. Sfârșitul domniei. Pentru a evita campania sultanului, Mircea semnează spre sfârșitul domniei, 1415 sau 1417, un tratat de pace cu Imperiul Otoman, care recunoștea libertatea Valahiei în schimbul unui tribut anual de 3000 de piese de aur. Totodată, domnul român a fost obligat să trimită turcilor un fiu ostatic drept garanție. Mircea cel bătrân a încetat din viață la 31 ianuarie 1418, fiind înmormântat la Ctitoria sa de la Cozia, la 4 februarie același an. La domnie a urmat fiul său Mihai I, asociat încă din 1408. Principe între creștini, cel mai viteaz și cel mai ager, așa cum a fost numit de către istoricul german Leon Clavius. Mircea a domnit peste Valahia timp de 32 de ani. Pe plan intern, domnitorul s-a dovedit un bun gospodar, prin măsurile economice înțelepte pe care le-a luat, și un adevărat creștin, lăsând în urmă sa mai multe locașe de cult. Pe lângă succesele militare, Mircea a fost un strălucit diplomat, atât în relațiile cu Ungaria și Polonia, cât și cu Imperiul Otoman, căruia i-a determinat o bună bucată de timp situația internă, reușind să împiedice în mod eficient expansiunea otomană în nordul Dunării. Mircea cel bătrân devine o figură proeminentă a luptei creștinilor din Balcani. După toate cele prezentate, am decât să vă spun un rămas bun. Eu am fost Carol și voi ați urmărit Medieval Society.